România e într-un mare rahat, iar după alegeri urmează decontul. 238 de milioane de euro costă organizarea noilor alegeri prezidențiale, după ce alegerile din noiembrie au fost anulate de Curtea Constituțională. Anularea alegerilor a produs un prejudiciu de aproape 300 de milioane de euro în bugetul României. 23 de milioane de euro au costat zborurile lui Claun Golfhanis în cele două mandate de președinte. Atenție, doar zborurile. Ăsta a fost bugetul pentru avioanele alea demne de șeici, cu escale tip Uber între București și Sibiu pentru a-și lua și lăsa consoarta. La această sumă se adaugă cheltuielile cu cazarea, hrana, asigurarea securității, protocol, safari și așa mai departe. Totul pentru cei 10 ani de concedii bine făcute din bugetul public. La 55% din PIB a ajuns azi datoria publică a României. Deficitul bugetar e de aproape 10%, cel mai mare dintre toate statele membre ale Uniunii Europene, față de 1,4% cât era în urmă cu un deceniu. Inflația a urcat din nou la peste 5%. Aproximativ 20 de miliarde de dolari s-au cheltuit pe comenzi de armament doar de când a devenit Ciolacul premier. Tancuri, rachete, avioane de luptă care vor fi livrate cândva. Unul dintre sistemele Patriot a fost donat Ucrainei, producând României o pagubă de peste 1 miliard de euro. Pe lângă faptul că s-au comandat în prostie arme de la oligarhii americani, ăia organizat sub denumirea pompoasă Complexul Militar Industrial, acum aflăm că România va fi obligată să comande armament și din Franța, la comanda lui Emmanuel Macron și Ursulei von der Leyen. Că veni vorba de Ursula. Peste 1 miliard de euro e prejudiciu din dosarul vaccinurilor. Mai țineți minte, dozele alea comandate, plătite de România și distruse. Dosarul ăla în care DNA i-a audiat în noiembrie 2023 pe Florin Câțu, fost premier PNL, dar și pe Vlad Voiculescu și Ioana Mihailă de la USR. De atunci, până azi, pe acest subiect s-a așternut tăcerea. Alte 40 de milioane de euro a primit presa în anii pandaliei pentru a nu pune la îndoială sursele oficiale și pentru propaganda sigur și eficient. Nu mai vorbim de restul jafului din acei ani. Unifarmi, izolete, spitale mobile, Arafat știe. 77 de milioane de euro au primit de la stat partidele parlamentare doar în 2024, prin intermediul subvenției pentru partid.